chiar. Dă-mă aia că n-am. Unde-i cadavru? Da, am mâncat lucru. Nu ce mai vii cu noi? Aici, la urmă. Hai budolă. Nu mai ai așa ca pătura. Băi, dacă vine trebuie să vă dați pomadă. Ce? Dacă vine trebuie să vă dați pomadă. Corect. Te vezi? Ți-a zis, cu darele era mai nașpa. Da. Pula mea și cu pietrele astea, tot mai spui. Da, dar mergi mai bine. Nu. Am. Hai? Da. Ține și asta. Mă amintesc de prieten și de iubitor și cum am lăsat cuiva la geam. Acum, Andrei, ce faci? Testamentul? Da. De ce filmezi sunt eu? Ha? Hello! Păi n-am pe ce să filmez. Filmează cum cade. Cum cazi? Plătesc Îi acum. cazi. Stai că nu cadă. Stai că te depărtezi și nu te mai văd. N-ai nimic de spus, a? La Tunelul ăsta public. a fost făcut acum 2000 ceva de ani, de o civilizație foarte avansată. Construcția lui a durat peste 30 de ani. De acest tunel am murit peste 2000 de oameni. Tunelul se numește Ploșna, și se află? în Argeș. Și noi ne aflăm în el. Acest tunel are ceva special prin faptul că are tunele ascunse, ca la egipteni, în care se află provizii pentru 5 ani de zile. Sau mormânte. Se află și cei 2000 de oameni îngropați sub tunel. Dacă știți ce umbli. Scrie și pe Wikipedia, dacă nu o să editez eu. Gata, da? Da. Tăiem, gata. Tăiați. Gata. Cut. Tăiați, mă, da.